Persoana pe care o regăsesc aici, Marcel, a spus că e o carte foarte gravă.
dus ultima bătălie, nu am dus ultima bătălie, am dus doar câteva dintre bătălii. Pe unele l-au câștigat ei, pe le-am câștigat noi, până la final mai este foarte mult. Dar chiar asta vreau să spun, chiar dacă mi se pare că totul este foarte negru acolo. Avem săptămâna asta această decizie a CCR, iarăși pe care mulți dintre noi am perceput-o pe o lovitură ultimă și se va duce țara în groapă. Părerea mea este că nu se va duce și cred că, așa cum spunea Cătălin, voi scrie următoarea carte până la romanul de dragoste, care chiar așa se va numi, cum a spus Cătălin, că nu știu dacă anul viitor, poate chiar până la sfârșitul anului acesta va trebui. Următoarea carte despre ceea ce se întâmplă în stradă. Acum, nu este doar un optimism, cum să spun, pe care eu vreau să-l transmit, nu este ceva ce, cu care eu mă păpălesc că trăim, care vom face bine. Nu, pur și simplu cred că este imposibil ca după o trezire, totuși a societății, fără precedent, a societății românești, fără precedent pe care o trăim acum, este imposibil ca lucrurile să rămână cum vor niște oameni care, de fapt, la nivel mental, nu s-au schimbat în niciun fel în ultimii 30 de ani. Între noi și ei, singurii care s-au schimbat, suntem noi. În contextul ăsta, nu văd cum niște oameni cu o mentalitate de hoți, într-adevăr, dar rămași la nivelul anilor 90, totuși, ca adaptare la societate, ar putea să câștige un război cu o societate civilă sau, mă rog, cu o țară care a făcut foarte mulți pași înainte. Acum, aș vrea să închei cu ceea ce spunea Mihai, care a scris în cartea mea, un antreprenor pe care îl găsim în Piața Victoriei. Textul lui se cheamă Iubiți-vă în seara asta ca nebunii și mâine ne vedem în piață. Vă mulțumesc foarte mult!